Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit! Ketchupul este un produs pe care îl consumă atât adulții cât și copiii, dar cel din comerț este plin de euri și de conservanți. Iar astăzi vă voi prezenta o rețetă de ketchup fără conservant. Pentru această rețetă avem nevoie de 2 kg și jumătate de roșii, jumătate de kilogram de mere curățate, jumătate de kilogram de ceapă, 150 de grame de zahăr, 3 linguri de muștar, boabe de piper, poi de dafin, 100 de ml oțet și sare după gust. Este o rețetă de ketchup dulce. Dacă doriți ca să faceți ketchup iute, pe lângă aceste ingrediente mai adăugați 4 ardei iuți mici. Iar acum să vă arăt cum preparăm acest ketchup. Mai întâi vom tăia roșiile în 4, ceapa o vom tăia în 4, iar merele sunt gata tăiate. Acestea le vom așeza într-o oală cu pereții mai înalți și o vom pune pe foc. Mai întâi tăiem roșiile în 4, înlăturăm acest cotor, și așa vom face până terminăm toate roșiile și le așezăm în cratiță. Am terminat de tăiat roșiile, iar acum vom tăia ceapa. Ceapa o vom tăia tot în 4. Înlăturăm cotorul și așa vom proceda cu toată ceapa. Am terminat de tăiat și ceapa. Vom adăuga și merele și vom pune cratița pe foc. Am pus oala la foc potrivit. Vom amesteca permanent până când roșiile își vor lăsa sucul și ceapa și merele vor fierbe în sucul roșiilor. Deci mestecăm continuu pentru a nu se prinde de fundul oalei. Roșiile au lăsat suc, au început să și fiarbă. Acum vom adăuga o lingură de piper boabe, 5-6 foi de dafin și 2 lingurițe de sare. Sare, dacă este nevoie, vom mai adăuga la sfârșit. După cum v-am spus, sarea se adaugă după gust. Lăsăm la fiert până când merele și ceapa sunt făcute. Merele și ceapa au fiert, iar acum vom lăsa această compoziție la răcit pentru aproximativ 5-10 minute. Compoziția a stat la răcit 10 minute, iar acum o vom trece prin separatorul de roșii. Am terminat de dat compoziția prin separatorul de roșii. Așa arată consistența lui. Acum vom adăuga zahărul, oțetul și muștarul.
și vom pune din nou compoziția la foc mediu. Ketchupul nostru este gata. Din momentul în care a dat în clocot, am lăsat la fiert pentru aproximativ 50 de minute. Timpul de fierbere poate diferi în funcție de cât de cărnoase sunt roșiile. Dacă roșiile sunt mai cărnoase, acestea nu vor lăsa așa mult suc și timpul de fierbere va fi redus. Dar dacă sunt mai zemoase, acestea vor fierbe mai mult. Acum vom pune un sticluțe de 330 de ml. Apoi vom pune capacul și le voi așeza într-o pătură pentru a se steriliza până mâine, iar apoi vor fi duse la cămară. Când am pus roșiile cu merele și cu ceapa la fiert, am pus 2 lingurițe de sare și am spus că sarea se pune în funcție de gustul fiecăruia. Eu am adăugat în această compoziție, după ce s-a fiert, încă o linguriță de sare, dar nu este obligatoriu. Fiecare pune după gust. Voi continua să umplu toate sticluțele. Am terminat de pus tot ketchupul în sticluțe. Este un ketchup mult mai sănătos și mult mai gustos decât cel din comerț. Și sper că această rețetă să vă fie de folos, să o încercați. Dacă sunteți nou pe acest canal, nu uitați să apăsați butonul de abonare, este complet gratuit, să ne acordați un like, un coment, pe noi ne ajută foarte mult în creșterea comunității. Până data viitoare, sănătate și numai bine! La revedere!